Dureros să o vezi pe Ela. O, da, doamna, o iubesc. Bravo! În sfârșit a recunoscut! El o să vede că sunt după tine. Se simte, oricât de mult aș ascunde și când am ascuns se simțea că ești mort. Și când am ascuns se simțea. Da, dar în bască. Nu o să te iubească nimeni așa cum te-am uitat. Am văzut. Dar știi că nu există iubire mai mare decât eu, de-a mea. Nu. Tocmai de asta mă iubesc, pentru că eu am foarte multă iubire de oferit. Nu mă refer la momentele noastre de stat pe scaun. Da, știu la tot. S-a comportat vreunul așa cu tine? Da. Atât? Tot. Să mă iubești toată viața ta. Și eu pe tine. Da, nu. Ceva timp, câțiva ani. N-am ce treabă. Bine, dar ea era singură atunci, deci avea ne certase. Și singur, niciodată n-au fost singură, doamne. El, în mintea Dar cu lui, cine a fost? în Au mintea fost lui. întotdeauna cu mine. Cum să fii singur? Mintea lui. Dar cum a fost întotdeauna cu tine dacă N-a și tu știut aveai nimeni. câte o mândră, două, nouă pe lângă? Dar nu era... Nu zice nimeni că trebuie să o iei de nevastă acum. A, bă, nu vreau să mă... așa... să bag joc de... Ce așa mă iubește, săracă? Și eu pe ea, dar... Tata, pa, vă rog frumos, că trebuia să aduci pentru fosta ta iubită, tata, rog. pe care îl dau că a fost iubițel. A, deci ai fost iubitul ei. Am fost. Doamne! În sfârșit! Așa. Deci ți-a spus? Un sfat, da. Deci... În gală. Aș vrea să spun mai multe, dar nu pot. Ioi, Doamne, j'adore! Să te aud. Doamne, j'adore! Ce? Spune, să te aud. Ești frumoasă. Nu mă interesează. Bine. Vii? Nu. Bă, vii? Hello! Colegii tăi te iubim. Hai, hello, te aștept acasă, pa! Da, eu Să nu văd că ți-e greu. Dar de ce râzi când te joci cu mine, bă? Cu râd de prostia ta. Și mi-am drag de tine. Ești viața mea, măi. Iubesc.